Stai, oameni buni, și azi la un nou episod cu voi, Luc 14. Să aveți o zi de miercuri frumoasă, scuzați-mă. Și după cum vedeți în episod de astăzi, din nou, Minecraft. Da. Wow. V-am permis că data trecută, v-am permis data trecută că sunt alfabet, da, știu. V-am permis data trecută că o să fac o casă din copac. N-am cam făcut-o, ce-i drept. Nu prea am avut timp. Dar am strâns 200 și ceva de lemne din alea. Și am început acolo puțin, după cum vedeți. Acolo, na. Dar, pe lângă că o să fac din casă, în episodul de astăzi o să-mi decorez căsuța. Cu ce? Cu un mod. Și ce mod? Scary Furniture add-on. În acest mod adaugă decorațiuni din alea mai scary, de exemplu un mimic chest, guardian, ceva creeper, nu știu. Și mimic chestul ăsta, o să vedeți, cred că am să o fac. Da, și... Da, nu contează. Hai să dăm play. Tot așa, eu m-am jucat of Camera, după cum v-am zis. Sau nu v-am zis, dar cred că v-am zis că am luat 200 cu așa ceva de lemne. Și când m-am jucat of Camera am mai făcut azi de solzi de la dragoni. Și aș vrea să fac câte ceva. De totodată am făcut vreo 12 zile, cred. Și am de colectat vreo 2 reward de la Microsoft. Și să vedem ce lucruri primim. Da, bun. Sunt în casă, am început să-mi fac aici, aș fi vrut să-mi fac camera, am început. Știu că e cam basic, dar na, ca să copac. Și hai să vă arăt, aici mi-am pus frenalele și chestul. Am 2 diamantecele și ia uitați solzii. Da, aici e ghidul. Am luat și, deci uitați, am Folly Falcon Scale, am Talon, ăla care l-am, nu știu dacă pot să-l văd. Pot să-l văd? Nu pot să-l văd. Dragonul ăla care l-am cumpărat și l-am deschis și așa. Și mai am și solzi de Blaze Falcon, care l-am găsit și i-am dat tame. Este puțin mai încolo, cred. Da, și totodată de la Blaze Falcon mi-a dat Blaze Powder, care, hai să fim serioși. Da? Ok. Hai să mergem jos. Mi-am făcut intrare în copacul ăsta. Cred că am să mai o să fac... Da, se face noapte. Mi-am pus aici, mi-a explodat creeper în față. Se știe. Hai să merg jos. După cum vedeți, acum nu mă mai trage în jos ca data trecută, deoarece era foarte mult lag și... Da. Doar da. Era foarte mult lag. Așa că... N-aveți voie să ziceți nimic. Am mai luat solți la asta. Nu, n-am luat niciun sol. Pepo, am luat și saddle. Dar nu o să-l pun pe niciun dragon, deoarece... Ca să greșită. Deoarece... vreau să fac rost de un dragon. Nu mai știu, era ceva cu Storm. Nu mai știu sigur cum. Dar ăla poate să-mi dea o armă. Bă, dar iar am lag. Zi, mă. Da, am lag. Hai că o să încercăm să facem așa. Stai. Mă. O să încercăm să facem așa, pentru că altceva nu putem. Mie mi-e puțin frică aici când mă urc. Mi-e puțin frică să nu cad. Și aș vrea să fac puțin mai așa. Pentru că, hai să fim serioși, dacă cad, cred că am murit. Mă rog, și hai să mă la crafting table-ul meu. O să vă arăt și ce e dragon.
Așa. Și ce am găsit eu? Am găsit off camera, tot așa. Vă dați seama că și altceva. Am găsit, stați că o să... Ia uitați. Uitați ce am adăugat. Aici un night. Cred că o să-mi dau jos aia de pe mine. Da, știu. Știu. Vreau să o... A, da, Stoiam Status. Așa se numește ăla. Și stulița asta, care se craftează ca o sabie, este puțin mai OP. Când o să fac asta, o să vedeți. Mă rog, și vreau să fac Night Statue, vreau să fac Mimic chest-ul, dar n-am destule oase, nu știu dacă o să fac sau nu. Plush-ul ăsta e fain. Și chest, băia, sunt mai multe lucruri, dar hai să vă arăt ce am găsit. Și acel lucru care l-am găsit, o să-l pot să-l călesc, nu, că după aia nu știu ce. O să pot să îl fac al meu. Ah, da, Pepo. După cum vedeți, am mutat lecternul, deoarece villagerul meu trecut, care avea Protection 4, nu știu cum s-a întâmplat, dar a dispărut. Dar acum am unul acum, care îmi dă mending. Și e crazy. Ah, da, stați, am uitat să... Stați puțin. Am uitat să... Am luat și cacao. Am luat mai multe lucruri, dar am uitat să vedem ce primim. De mai întâi, tu, ce ai? Dacă aveai ceva mai... Bă, dar tu nu te băga. Ia veniți, mă, după mine. Șmecherii. Bă, treci încoa. Treci. Hai, vină. Vină după mine să vezi ce-ți face ăsta. Hai. Ești șmecher? A dăpat solzi? Solzi, da. A, bă, da. Mi-a dăpat un solz. O bucată. Dar zombiul ăla mai e? Nu mai e. Ok. Haideți să vă arăt cam ce ar trebui să primesc eu. Vedeți ce văd eu, nu? Sau vedeți, nu? Opa! Opa! Da. Da. Stați ce. Lânapa, ce n-am nevoie? N-am nevoie de leder, nu știu. N-am nevoie de miere. Mai am, da, nevoie. N-am nevoie de plencoare, am nevoie. N-am nevoie de ce? De un mutant. O să am nevoie de asta. Cred că n-am nevoie, ba, da, leder, hai, lasă. Și după cum vedeți, mi-a dat o sabie enchantată. Vă arăce enchantare sau nu e nevoie? Cred că e nevoie, are mending. Are mending. Da, și aia cu ăsta, power 1. Bă, mai lasă zombiul. Așa mă gândeam și eu. Lasă zombiul că te spai. Așa, acum haideți să vă arăt ce am găsit. Dar mai întâi să mă duc la căsuța mea. Și o să mă întrebați, bă, dar de ce trebuie să te duci la căsuța ta? Pentru că vreau să pun toate lucrurile care le-am primit. În afară de sabie și de arc. Pentru că am nevoie de lucruri. Și ce am găsit va fi tot ceva legat de ăsta de dragoni. Știți? Stați puțin. Trebuie să opresc puțin videoul. Dacă puteți să mă așteptați.
Am mai venit. Da, nu pentru foarte mult timp. A trebuit să... Ok. A trebuit să mă îngrăp, deoarece a trebuit să stau AFK. Și acum trebuie să mă duc să mă culc. Nu mări. Mission completed. Acum să mâncăm. Femeie, o noapte bună. Get wrecked, buddy. Așa, acum hai să mergem. Să-mi pun toate lucrurile. Ca să vă arăt ce vreau să vă arăt. Dar hai repede. Hai. Da chiar, după cum vedeți, nu mai am lag. Oh. Hai să-mi pun brewing stand-ul. Să-mi pun ăsta. Să-mi pun și asta. Și pickaxe-ul. Și cam atâta. Bun. Așa. Acum mergem în jos și să vă arăt ceea ce am găsit cât eram off-camera. Este tot despre dragonii ăștia. Mis din partea aia. Unde mă îndrept eu acum. Au. Pâine. Așa, și după aia am făcut căsuța. Pentru că trebuie. Mi se face sugar cane-ul. Și uitați, stați puțin. Uitați ce am găsit. Vedeți că e gheață, efectiv? Adică e, nu știu, e gheață și dacă în mijloc este un ou de dragon. Și nu știu oare să-l deschid sau să nu. Da, hai că-l deschid. Yay! Ce asta? Nu știu ce asta, cred că e shard? Nu știu sigur. Dar cred. Și de... E un ce? Două chesturi. Oare mai sunt? Chesturile astea ascunse. Nu prea apare. Doi bărci. Chesturi? Nu, e dragonul. Nu apare, nu mai sunt. Da, foarte ciudat. Uite că... Da, hai să mergem. Să-mi fac căsuța. Îmi fac căsuța mai întâi o cameră de mea, să-mi iau patul mai întâi. Desigur din village. Să iau un pat. Să merg să-mi fac căsuța. Îmi va trebui totodată să-mi fac mâncare. Pat. Galben. Și hai să mergem. Da, nu știu ce s-a întâmplat, că se face din nou noapte. Sau ceva.
Hai să-mi fac mâncare. Nu, pâini cred că de ajuns. Da, puțin. Să nu cad. Că dacă cad, am să vreau să-mi pun niște... Cred că am să fac cam așa de mare. Vreau să-mi pun niște lucruri. Nu știu ce sigur ce lucruri, dar o să-mi pun lucruri. Așa merge. Da. Stați. Stați așa. Patru parcă trebuiau. Da. Am să pun asta sus. Și am să pun, uite, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Uitați așa. Așa, atât de mare cred că ar trebui să fie. Trei, 4. Trei, 4. 1, 2, 3, 4. Bun. Am cu frame-ul. Aici am să pun niște oak wood. Stați. Niște oak. 3, 2, 3 și mai trebuie una. Hai să merg jos să mai iau copaci. Și odată să și... Așa. Să și plantez copaci în jur. Deoarece trebuie. Un copac de copaci. 3 copaci. 3 copaci. 4 și 5. Și 6 și 7 și 8. Frumos. Acum hai să iau niște oak wood. De la villager. Pentru că why not? Și să transfer. Bun. Acum mergem și ne facem căsuța, terminăm primul. După aia cred că al doilea va fi un storage. Știți? Și am să pun niște leaves. Știți? Niște leaves așa împrejur. Și cred că am să pun un gardian aici. Dar chiar să fac un gardian din ăla, deși nu o să mai am... Nu o să mai am mai și întrebarea aia, așa că va trebui să mă duc în căutare de iron. Și după cum știți, într-un alt episod, adică episodul următor. Uitați. Și am să pun, uite așa, în mijloc. Știți?
Stați puțin. Ok, mi-a trimis Ioana un mesaj. Ok? Să nu vă speriați. Zi-mă că n-am lemn. Așa, mulțumesc. Dar nu paper. Mulțumesc. Și nu știu cu ce să decorez, adică să decorez camera asta. Ca să o decorez cu... Mamă, să fac un pian. O să vedeți, o să vă arăt. Un pian. Da? În care o gaia dăm desigur. Haideți să vă arăt pianul care aș vrea să-l fac. Da, și să pun și un tablou, da. Bookshelf-uri din astea, da. Un plushie. Sau un box din ăsta. Da. Ați venea pe mangrove slab-uri? Stați, unde este o din asta de șah, poate? Sau, stați, uitați. Slab-uri, dar îmi trebuie note block-uri. Cum se fac note? Stai. Note. Destul de ușor, dar îmi trebuie 3 și ok. Dacă aș putea, mulțumesc. În episodul de astăzi trebuie neapărat să fac asta. Așa arăt eu pe Minecraft. Da, știu. Stați că-mi trebuie iron stand. Cum se face iron stand-ul? Știu că era un slab. Armor. Stai. Așa. Un smoothstone slab. Smoothstone. Trebuie 3 stone, nu? Trebuie coal și mă mai duc să mai iau încă unul. O să-l pun pe mine deoarece deocamdată am nevoie. Grele. Hai să iau puțin mai să iau 3 bucăți de cable. Deși îmi trebuie numai 3 de smoothstone. Dar nu contează. Ce am să pun? Stați puțin, nu o să vreau să mut asta acolo sus. Iau dretul ca să se vadă mai bine și o să pun aici sus. Nu sus, adică jos. Stone, hai să mai pun. Așa. Trebuie să mai aștept. Gata. Smooth stone acum. Nu o să mai stau foarte mult, am să fac ăsta și o să mai decorez eu. Da. În episoadele mai următoare o să vedeți mai mult. În episodul următor mai completez aici. Vreau să fac un ferning din asta. Ferning zone. Știi? O cameră. Un storage.
și o fermă. Deci, ca să vină frumos. Merg. Pun slaburi. Pun asta, pun tășăria. Așa. Și pun asta cu astea două. Ia. Ia. De să văd. Cum? Cum? Așa, gata. Am reparat cât de cât. How? From where? Where? Ooh, an iron. How you get here? Get out. How many? Ba da. Știu. How? I put the torch. One right here. And one right back here. And how do you keep get spawning? Man. Destul de enervant. Cum tot se spawnează creeperi? Asta nu pot să înțeleg. Nu mă lasă să-mi fac casă. Stați puțin. Nu, stai, asta nu. Așa. Și am să pun asta. Uite așa. Uitați așa ce frumos se vede. Ia uite-l. Se mișcă. Bă, dar chiar e fain. Wow, nu mă așteptam să fie chiar așa. Și cred că acum am să fac o mică feană. Dar o să am nevoie de apă. Ce e? Credeam că e ceva care nu trebuia să fie acolo. Am să fac aici o zonă de cultivare. Am să mai fac și o schemă, după cum știți. Aici nu o să închid, aici o să las așa cum e, cu lumină naturală.
Și am să extind puțin mai așa de aia. Așa mai în mijloc. Adică pot? Da, pot. Și am să pun în loc de... Aici am să pun apa. Stai puțin mai așa. Că am să vreau să pun... o ușă aici. Ca să fim și civilizați, nu? Și să pun o ușă dublă. Da. Și sper să vă placă videoele mele. Poate mai ziceți și cu ce jocuri să mai fac sau așa. Și eu am să mai fac. Știți? Și acum, din nou o să mai fac off-cam aia, deoarece am nevoie de lemne, dar n-am să fac ceva. N-am să fac ceva foarte mult. Așa off-cam aia, gen, de-aia să fac anumite lucruri și n-am să fac din casă sau așa. O să vă arăt. Dacă vreau să fac așa mai ceva, știți? Nu. Cred că am să schimb aici. Am să încep așa mai ușor. Nu cu foarte... O să mai sparg pe aici. Și acum hai să meargă repede jos. Sper să mai fie un creeper, să nu fie un creeper, să nu mai fie. Așa. Schelete. Hai să dăm parte în parte, dacă ești mic. Ia, hai. Dacă ești șmecher. Nu mai fi șmecher. Acum hai să iau vreo cât? 12-13 bucăți de diet ca să pot să pun acolo. Și am să cultiv câte ceva. Mai întâi am să încep cu wheat. Mamă, și la un moment dat aș vrea să fac niște leiere, știți? Gen să fac fermă cu leiere, mai întâi wheat, după aia cu tot altceva și să merg așa în pământ, într-un fel, știți? Da, aș face. Da, am să fac, pe bune. Ar fi fain. Și chiar așa. Ia uitați așa. Acolo trebuie să vină apa. Și aici, hai să pun un dead. Trebuie să vină apa, dar îmi trebuie 2 iron. Da, se mai întâmplă.
Să fac data viitoare pe video și gata. Știți? Ca să fie foarte bun. Bine, am să stau și off camera. Am să stau și off camera pentru că n-am să țin o grămadă, n-am să vă țin foarte mult. Dar doar așa, ca idee. Așa că, oameni buni, aici cred că se încheie episodul nostru. Așa că, cu voi a fost Luc 14, v-am pupat. Pa, pa!